Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Săgetător pentru luna iunie. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Săgetătorii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate că urmăriți pentru că aveți de-a face cu un săgetător. Vom începe cu energiile curente generale pentru luna iunie, să vedem ce se întâmplă pentru voi în această perioadă. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei: sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom vedea în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, săgetătorul dorește să afle scurt și la obiect ce se întâmplă în luna iunie. Mă întrebați de ce nu trag cărțile care sar din pachet. Trebuia să le tragi, Camizea, spuneți. Nu le trag, pentru că nu le simt energia. Trebuie să-mi iasă într-un anumit fel ca să le pot trage. Lăsați tălmăcitoarea să-și facă tălmăcirea. Vă spun că le trag exact pe cele care trebuie. Unde este focusul și ambiția voastră în această perioadă, săgetătorii? Ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației? Iată cum ne cade partea care trebuie. Energia generală pentru voi, avem Marele Preot în luna iunie, contractele, căderea de acord. Vedem aici discuțiile productive și mai vedem anumite chestiuni care se fac pe lungă durată. Poate să fie un contract de muncă, o căsătorie, un angajament, ceea ce este drept, lucru moral. Vedem parteneriatele, cei care aveți desemnat anumite acte. Trebuie să le citiți foarte bine, trebuie să știți, pentru că este vorba de lucruri pe care va trebui să vă supuneți acestor contracte. Și mai bine să știți dinainte ce faceți, dacă este vorba de chestiuni pe termen lung. Mai vedem un săgetător care cere ascultare, cere supunere, poate vouă trebuie să vi se supună cineva, poate voi începeți și deveniți un pic mai exigent și le spuneți celorlalți anumite condiții, veți spune aici voi, sau cineva vă pune vouă niște condiții cu care va trebui să cădeți de acord. Mai vedem pe altcineva care face niște cursuri de perfecționare. Aici Marele Preot este un învățător, un propovăduitor. Apelați la ajutorul cuiva care este o persoană importantă de care trebuie să ascultați. Săgetătorii, Marele Preot este un personaj important. Oare sunteți voi acesta? Sau poate aveți de-a face cu acest personaj important? Lucruri serioase în această lună pentru voi. Treiul de monede în poziție răsturnată. Dacă este vorba despre un angajament la locul de muncă, aici aveți mare grijă. Aceste contracte de muncă pe care le faceți, pentru că s-ar putea să omiteți ceva din atenția voastră. Vedem un 3D, monede răsturnat, să nu acceptați locurile de muncă care nu vă plătesc așa cum trebuie, pentru că vedem un personaj care are niște calități și care parcă și le inhibă aici. Ce anume calități ai tu și nu ți le poți exprima, sau poate cineva care apelează la ajutorul tău? Nu îi se văd anumite calități, nu este lăsat să facă cu libertate o anumită muncă. Nu este lăsat să-și exprime această creativitate liber, este ținut parcă sub control. Ești tu această persoană? Ai grijă ce contracte semnezi și la ce înțelegeri cazi. Că te vor limita oarecum, sau poate tu limitezi pe cineva, poate nu dorești să dai libertate unor anumite persoane din viața ta. Regele de monede în poziție răsturnată. De ce citești, Camizea, cărți răsturnate? Nu vezi că-ți cad toate răsturnate? Văd comentariile voastre că mă întrebați aceste lucruri. Dar eu repet în fiecare lună aici, numai cine se uită la tălmăciri și aduce aminte. Aceste cărți, dragii mei, văd foarte mult. O să stau 7 ore să descriu situații în 3 cărți de tarot, pentru că văd enorm de mult în tarot, iar cărțile răsturnate mi oferă mie posibilitatea să văd și mai mult. Le amestec în ambele direcții ca ele să cadă și drepte și răsturnate. Au căzut răsturnate pentru că așa sunt energiile și pentru că așa le voi interpreta. Regele de monede în poziție răsturnată, alături de 3 ori de monede în poziție răsturnată, este un personaj care nu este apreciat la întreaga sa valoare. Este un personaj care nu este lăsat să-și facă treaba așa cum trebuie. El trebuie să se supună. Cine anume vă ține aici sub control?
sau poate că voi țineți niște lucruri sub control care alți oameni din viața voastră nu își exprimă, nu fac ceea ce trebuie la valoarea care trebuie. Iar voi îi aveți pe acești oameni în subordinea voastră. Dacă voi sunteți șeful sau, mă rog, coordonatorul anumitor lucruri, cei care fac treabă fac ușor de mântuială, ar putea să facă mai bine. Dacă tu ești această persoană care nu ești lăsat să faci treaba așa cum vrei, este pentru că ești aici, trebuie să te supui în anumite chestiuni. Ai tu un potențial mai mare? Poți tu să te exprimi? Această creativitate zace în tine. De ce nu ți-o poți exprima? Cine te ține? Cine te limitează? Sunt anumite concepte din viața ta care te limitează. Mai ales dacă este vorba despre bani, este o lună în care săgetătorul își va da seama de un potențial care îi poate să-i aducă o situație materială mai bună. Și ce va face săgetătorul? Ia să vedem cu acest potențial. Se trezește mentalul și înțelege anumite lucruri. Stai mă puțin că aș putea să fac așa, aș putea să fac așa, să mă descurc mai bine, dar ce mă limitează? Să poate că tu ești o persoană care ai control asupra altor persoane care sunt ușor limitați și încerci să faci lucrurile să meargă mai bine aici. Dar cei care fac treabă pentru tine, da, depinde din ce situație ești, că nu prea au chef să facă treabă. Sunt foarte multe povești pe care le văd și fiecare, bineînțeles, că aveți viața diferită. Nu la toți va fi la fel. Mai sunt oameni care vin și spun, păi mi-a zis atâta că nu am înțeles aici. Păi deschide bine urechea ca să auzi ce spun, pentru că nu putem să avem cu toții viața la fel. În zodia Săgetător se uită 100 de persoane și nu au cu toți viața trasă la indigo. Fiecare individ are o viață unică și n-aș putea să vă spun la toți că mâine vi se întâmplă același lucru, care ar fi banal și stupid și nu fac astfel de citiri. Deschideți bine urechile și urmați firul poveștii voastre. Numai situația cu care rezonați luați de aici. Ca să asculte mai multe persoane, fiecare să ia câte ceva. Deci vedem persoanele care se vor trezi să înțeleagă că au un potențial mai mare și că acest potențial nu este exprimat așa cum trebuie. Și vei înțelege ce te ține, ce te abține de la a-ți exprima acest potențial. Că este în iubire, poate să fie și o relație de iubire, poate să fie o căsătorie, aici vedem, în care parcă un bărbat nu se implică așa cum trebuie. Și parcă zici, mă mulțumesc așa cu bărbatul ăsta că e așa. Poate dacă sunteți bărbați, o să spună, ce ai cu noi? Dacă zic de femei se supără bărbații, dacă zic de bărbați se supără femeile, eu vă spun ce văd în cărți. Nu inventez aici, nu țin nici cu bărbați, nici cu femei. Da? Văd comentariile voastre, care se vede că nu ascultă, o acele persoane nu ascultă cu atenție călmăcile, doar vin ca să le spui ce o să fie mâine, să-mi spui ce o să mi se întâmple mâine. Păi te spun ce o să ți se întâmple, dar trebuie să urmezi tu să iei numai ceea ce ți se potrivește ție. Dacă este vorba de o relație de lungă durată, de căsătorie, vedem un bărbat care ori are probleme la locul de muncă, ori este obosit, ori nu mai dorește să se implice. Poate trebuie ajutat acest bărbat. Poate trebuie stimulat, poate știu eu, trebuie să schimbe un loc de muncă. Da? Poate doar trebuie să lăsăm să se odihnească pe acest bărbat. Haideți să vedem. Poate că nu este situația ta, pentru că e vorba de loc de muncă, dacă tu ești femeie și mai ales poate ai un șef acolo care este iarăși, văd alte lucruri aici. Se câte lucruri văd. Mai văd un șef care nu prea știe să conducă foarte bine aici. Oamenii nu prea ascultă, nu prea muncesc sub acest șef. Ce lăsați în urma voastră, săgetătorii? 10 de cupe este fericirea iluzorie pe care o lăsați în urma voastră și se pare că veți începe să deschideți ușor ochii la ceea ce se întâmplă în viața voastră. Ați afișat o fațadă aici, în care, sunt foarte bine, lucrurile merg extraordinar de bine. Voi sau cineva din viața voastră a afișat o fațadă, în care totul a fost, se arăta așa, mamă ce bine sunt, oamenii afișează această fațadă foarte des. Mai ales pe mediul social, pe astea de online, se afișează niște chestii ca să vadă lumea. Nu sunt adevărate. Mai atenție cei care mergeți la locuri de muncă, ceea ce se afișează, da? În descrierea jobului și asta să fiți foarte atenți, pentru că este iluzoriu ce se afișează acolo. Veți trezi că nu este așa. Deci vedem ceva care se afișează iluzoriu, rămâne în urma voastră. Și din punct de vedere emoțional, al trăirilor sentimentale, amoroase și așa mai departe,
Și din punct de vedere al joburilor și banilor, vedem asul de cupe. Iubirile false, iubirile care promit și nu se țin de cuvânt, vor fi date la spate. Săgetătorul va cere implicare, va cere promisiuni și va cere să se ia un angajament aici. Și dacă nu se ia așa cum trebuie, iată, iluziile în dragoste vor fi lăsate la spate. Un săgetător care se trezește și dorește să, cum se spun, să aibă de-a face cu lucruri concrete aici. Să vedem niște promisiuni în dragoste care s-au făcut. Dacă e vorba de o căsătorie, fericirea aceasta iluzorie în căsătorie, până la urmă trece prin stomac, vedem, ne cad banii răsturnați, lasă fericirea, acum banii trebuie să fie banii, sunt cei care aduc fericirea. Vedem doiul de monede în poziție răsturnată, cineva care a renunțat la bani pentru dragoste. Se trezește la realitatea această persoană și începe să lasă iubirea la spate, că nu-i de mâncare iubirea și probabil că se gândește, va trebui să se gândească mai mult la muncă în această perioadă. Iubirea ușor cade la spate, nu văd lucruri rele acum că se despart oameni sau ceva. Nu mai vă interesează situația materială. V-ați dedicat iubirii, a trecut acea dedicație până la epuizare pentru o cauză și ca să vadă lumea ce vai, ce iubire. Ia să vedem, băi frate, care sunt lucrurile concrete în această iubire. Ce aduce fiecare în această relație. Veți analiza relațiile de lungă durată și veți mai analiza și locurile de muncă de lungă durată. Ca de un mesaj care ne sparge citirea pentru cineva, mai multe persoane care se gândesc în același timp la același lucru. Se sparge citirea cu acest mesaj. Este pentru tine mesajul? Dacă nu este pentru tine, revenim imediat la citirea generală. Este mesajul pentru cineva care are o dorință și care spune fără această dorință parcă nu pot să trăiesc. Vreau să se întâmple acest lucru. Se va întâmpla sau se va întâmpla? Este dorința ta, iată, una fără care nu poți să trăiești? Hai să vedem. Ca de Marea Preoteasă. Marea Preoteasă ne spune că deocamdată nu este momentul, trebuie, dacă într-adevăr îți dorești acest lucru, trebuie să mai ai răbdare, că nu ești pregătit pentru acest lucru. Și avem justiția lumească, trebuie să se facă o dreptate lumească, care încă nu s-a făcut. Da? Deci niște lucruri ascunse, care trebuie puse pe față, cu dreptate lumească. În momentul în care se vor scoate pe față aceste lucruri ascunse, atunci vei avea o șansă să ți se îndeplinească această dorință. Da? Trebuie privită în față această situație și tot ceea ce se ascunde trebuie luat, tranșat și discutat aici. De foarte multe ori oamenii spun, vai, dar nu pot să abordez, să discut despre aceste lucruri, că se supără persoana respectivă. Trebuie să discuți, va trebui să tranșezi, trebuie să iasă adevărul ascuns la iveală, să se facă o dreptate acolo. Nu mai cade o poveste la săgetător, acum v-ați prins că spunem povești. Persoanele care se gândesc în același timp la același lucru, li se mai dă un răspuns fulger. Este pentru cineva care dorește să plece dintr-o situație unde a fost bine, dar încet, încet realizează că îi lipsește ceva aici. Nu-l mai satisface. Este un loc de muncă, este o relație de iubire, este un oraș, o casă, o țară. Cine are dor de ducă? Ia să vedem. Va pleca această persoană. Este bine să plece. Ești tu această persoană. Și de ce ai dor de ducă? Împărăteasa. O femeie care își dorește ceva mai bun, își dorește să fie apreciată, își dorește să fie la înălțime, își dorește abundență, dragoste, nu mai găsește aceste lucruri aici și pleacă, poate. Cavalerul de bâte își dorește pasiune, mamă, această femeie își dorește pasiune sau deja a întâlnit pe altcineva. Dacă nu este vorba despre o femeie, poate ești tu această femeie și dorești o dragoste mai pasională? Sau poate dorești un loc de muncă în care să fii răsplătită mai bine? Doiul de bâte se la răscruce, încă nu a luat această hotărâre, nu este sigură pe ea această femeie, dar ceva de moment așa e bine, care îi dă un imbold, acum zici că pleacă mâine, dar va sta la răscruce această persoană. Și avem asul de monede până va fi sigură că ceea ce îi se oferă este mai bun. Deci va testa terenul. Nu va pleca așa, foarte rapid, deși are ideea să plece foarte rapid, pentru că este chemată cu o mare pasiune, o cheamă acolo într-o anumită direcție pe această femeie, sau dacă ești bărbat, poate te duci către o anumită femeie care ți se pare că este împărăteasă. Iată ce pasiune ți-a făcut aici această femeie, sau ești tu,
femeia respectivă, dar vei sta la răscruce până când vei avea dovada că ceea ce ți se oferă este adevărat. Nu vei pleca pe promisiuni și nu vei pleca pe iluzii. Deși ai tendința să pleci, nu trebuie să mai ai răbdare, să te convingi de aceste promisiuni că sunt adevărate. Bun, ce se îndreaptă către voi în luna iunie, săgetătorii? Regele de bâte. În poziție dreaptă avem un bărbat care va dori, iată, să vină și să fie în evidență, să primească atenție. El probabil că s-a implicat atât cât a putut, a obosit acum să mai muncească, mai facă toate chestiunile, să se mai supună, pentru că nu mai are putere, nu mai are potențial. Vrea să fie el la înălțimea, acest bărbat. Dacă este vorba despre o conducere într-o firmă, se pare că se vor face niște schimbări la nivel de conducere, da. Este vorba despre regele de bâte, care poate să fie un om de afaceri, fie că este femeie sau bărbat, cel de la conducere se face o schimbare. Pentru că cei care sunt la această conducere, iată, nu se descurcă foarte bine și vine cineva cu o energie nouă. Aici, la anumite persoane unde este cazul, la alții poate că o femeie aici poate nu mai este mulțumită de un bărbat cu care are niște promisiuni, am văzut că promisiunile false se lasă la spate și apare un alt bărbat pentru ea. Dar nu toată lumea, nu la toate femeile va fi acum un alt bărbat mâine. Da? Sunt anumite persoane care va apărea un alt bărbat. Dacă tu ești acest bărbat, nu vei mai dori să te mai sacrifici aici și să nu te poți exprima și să nu poți să-ți arăți talentul tău. Vei dori să-ți arăți talentul tău. Aici, dacă ești bărbat, vei prinde o mare putere. Nu te vei mai supune. Vei dori tu să fii liber și să fii în control asupra vieții tale și te mai văd cum parcă îți renaște pasiunea. Dar nu te mai supui. Te mai supui și dragostea monotonă nu-ți mai este de... Aici te plictisești dacă ești bărbat. Vrei ceva mai pasional. Nebunul în poziție dreaptă. Mai văd un bărbat care o să aibă o aventură. Asta vă spun. Nu toată lumea, fraților, dar văd acest lucru. Și îl rostesc aici. Un bărbat va avea o aventură. Asta este. Nu bărbatul tău, dar altul. Nu înseamnă că automat bărbatul tău acum te duci și îi spui, bă, mi-ați camizia că ai o aventură. La unii dintre voi, mai ales dacă ești tu acest bărbat, poate îți arde de o aventură. Dar o să te liniștești rapid după acea aventură. Justiția răsturnată. Clar, un bărbat trișează, un bărbat trădează. Dar pe ce trișează și pe ce trădează? Că poate să fie și la loc de muncă acest bărbat. Poate să fie, dacă este într-o căsătorie, îmi pare rău să vă spun asta, văd, asta vă spun, că trădează, poate chiar vrea să divorțeze, mai știi acest bărbat. Poate că ești tu o femeie care te îndrăgostești de un alt bărbat aici. Și asta este posibil. O să spui acum, vai, dar noi suntem bătrâni, ce ne spui tu aici că o să avem aventuri? Nu se va potrivi la tine. La tine probabil că se va potrivi altceva. Da? Deci dacă sunteți de lungă durată și nu e cazul să vă despărțiți, probabil că este la un loc de muncă cineva aici care nu mai este mulțumit, se face o nedreptate, vine altcineva la conducere, are pretenții foarte mari acolo, persoana care vine la conducere și oamenii aici sunt debusolați pentru că, iată, se află cum niște chestiuni au fost încălcate, niște greșeli au fost făcute la un loc de muncă. Sau poate un bărbat greșește ceva într-o căsnicie, poate își face de cap aici, o să fie orice. Dar vedem oamenii care o să facă tot felul de chestii. Deci este o lună în care se întâmplă foarte multe pentru săgetători. Dar sunt și lucruri care se încalcă, reguli care se încalcă, fie de bărbați, fie de femei. Se fac anumite greșeli, nu se ține cont de niște reguli, vedem. Aici. Dacă vine un nou bărbat la conducere, în acest loc de muncă sau, mă rog, în viața ta, dacă apare acest nou bărbat, te va întoarce pe dos, total. O să spui ce a apărut ăsta aici, credeam că e mai bun, dar mă bulversează. Așa va fi. Și în afaceri și în familie, poate ți intre un bărbat în casă, poate nu este un amant, este un bărbat din familia ta care face o nedreptate aici, dar nu-l interesează pe acest bărbat. O va face și se va uita
Asta că altfel nu se poate, trebuie să încălcăm regulile, că altfel nu se poate. Dar de ce nu se poate altfel? Încalcă niște reguli. Ce se îndreaptă către voi în partea a doua a lunii, o tristețe peste care veți trece, este o tristețe temporară. Poate vă pare rău că pleacă anumite persoane și că vin ăștia noi, poate să vă pare, dar vă obișnuiți și cu ăștia noi, vedem. Poate vă pare rău că un bărbat l-ați acuzat aici de anumite lucruri sau poate v-a supărat acest bărbat sau poate voi l-a supărat pe acest bărbat, o să vă treacă, vă spun, este o tristețe temporară. Trebuie să treceți peste anumite orgolii, se fac niște greșeli, trebuie să iertați, poate. Regina de spadă răsturnată, vedem o femeie critică, o femeie care va cere socoteală, care va pune la punct pe cineva, această femeie devine ușor mai agresivă în comunicare și mai vedem cu acest bărbat care este nărăvaș în această lună. Dacă vă greșește un bărbat și sunteți femeie, mamă, ce o să-i faceți în comunicare, verbal, o să vă iasă din gură niște chestii care nici așa, nici voi la supărare. O să spuneți brute și nevrute. Dacă ești bărbat, ai grijă ce faci, că femeia asta e cu ochii pe tine aici și îți va prinde orice greșeală. Nu spun acum că o înșeli mâine, dar orice faci, cine știe ce nebunie faci, încalci niște reguli, te va vedea și te va certa rău de tot. O femeie care ceartă pe cineva, vedem, și 9 de monede în poziție dreaptă. Este persoana care are orgolii, care se bucură de anumite privilegii aici și care are o perioadă în care parcă îi se iau aceste privilegii, vedem. Cineva își face de cap. Dacă e vorba de loc de muncă, până la urmă lucrurile se vor redresa aici pe loc de muncă. Această femeie va veni și va spune niște lucruri care vor aduce un beneficiu, dar ea se va supăra. Va certa pe cineva această femeie. Pe cine ceartă? Este supărată, dar cineva deci nu sunt lucruri foarte grave. Este o lună în care se întâmplă foarte multe pentru săgetător. Ce cade în temerile voastre, să vedem. Unde sunt temerile voastre? Cavalerul de monede, stabilitatea, schimbările. V-ați obișnuit așa. Și când încep să se întâmple anumite schimbări, anumite persoane, anumite acțiuni, anumite comunicări, intrați în panică, pentru că vă plăcea viața monotonă în care afișați un zen din ăsta, așa să vadă toată lumea că totul e bine la acest loc de muncă, acasă, în viața voastră totul e perfect, aici e așa. Dintr-o dată apar niște agitații. Apar toanele unui bărbat, niște schimbări, poate în această firmă la conducere, cum v-am spus, și parcă vă strică ușor stabilitatea și mai vedem o femeie foarte critică aici, care o să spună multe chestiuni. Pe cine ceartă această femeie, pentru toți va fi altceva. Poate este în familie, își ceartă copiii, poate este o colegă, poate cine știe cine este o vecină, da, care se ceartă cu ceva, poate ești chiar tu care te vei supăra pe cineva, dar îți trece. Îți trece pentru că vei avea și o mulțumire, vedem aici. Deci este teamă de stabilitatea ta. Parcă te-ai obișnuit ca lucrurile să fie monotone. Avem diavolul răsturnat, vei învinge o manipulare, vei afla niște secrete. Vei ierta persoana care greșește, pentru că se pare că nu este intenționată această greșeală. Cineva greșește neintenționat, încalcă niște reguli, este posibil să fie de un bărbat aici, dar poate să fie și femeie. Vedem o femeie care se supără și care îl ceartă. Dar până la urmă nu pierde nimeni și vă este teamă de niște agitații, de niște manipulări care nu sunt atât de grave. Și mai avem 7 de cupe în poziție dreaptă. Parcă nu aveți chef să vă confruntați cu niște chestii emoționale. De ce mă deranjez, băi, emoțional? Că mi-era foarte bine așa liniștit cum eram, mediocru, poate nu vedeam anumite chestii și acum văd anumite chestii, mă strică stabilitatea aici, văd niște manipulări, niște astea, dar o să treceți peste ele, nu este nimic grav. Până la urmă, cred că vă vărsați nervii așa ușor pe cineva, după care vă trece rapid. Persoana care a greșit, poate a greșit că n-a știut, a făcut o prostie și a greșit. Nu v-a făcut mare rău aici, sub nicio formă. Haideți să vedem ce decizii va lua săgetătorul în luna iunie și abordarea conștientă în această situație care va fi la fiecare cu situația voastră de viață cu care ați rezonat.
Dacă vă plac aceste citiri, dragii mei, sunt un pic mai complexe față de ceea ce vedeți în alte părți. Abonați-vă canalului Camizea 1001 Tălmăciri, pentru că eu să vin aici pentru voi în fiecare lună. Știu că sunteți abonați la 7000 de canale și nu vă mai trebuie încă un abonament, dar vă rog să vă abonați, este gratis, apăsați pe clopoțel mai jos, pentru că în felul acesta mă ajutați pe mine să vadă YouTube-ul când fac și eu treaba aici. Dacă întârzi cu citirile, primesc mesaje imediat de la oameni. Ce se întâmplă? N-ai postat, n-ai făcut, n-ai pus. Unde sunt citirile? Păi ce se întâmplă este că trebuie să mă duc la muncă, să muncesc în altă parte, să fac bani ca să pot să vin aici gratis pentru voi. Asta se întâmplă. Dar dacă vă abonați, lăsați un like de apreciere, un comentariu, ador comentariile voastre. În felul acesta îmi susțineți canalul și mă ajutați să vin aici pentru voi cu entuziasm. Haideți să vedem. Dacă doriți citiri personale, mă întrebați, fac în funcție de timp, nu foarte multe, dar fac citiri foarte complexe, cu durată și până la 2 ore, față în față, pe YouTube, pe internet, am să spun. Dar nu mă căutați după nume, că se fură numele, dragii mei. Mă întrebați cum să ajungeți la mine, am postat aici, în descrierea videoclipului de mai jos, linkul meu direct de Messenger. Apăsați pe linkul meu, ajungeți la mine, altfel nu știu pe unde ajungeți. Abordarea conștientă. Pentru săgetător în luna iunie, ce alegeri veți face? Asul de spade. Wow! Veți tranșa anumite situații, veți avea curaj și claritate mentală să faceți aceste alegeri. Deși o femeie se cam supără, își revine această femeie în mare forță și va înțelege anumite lucruri. Iar un bărbat trebuie să facă un compromis ușor, pentru că altfel nu se poate. Pentru ca să fie bine acest bărbat, probabil că trebuie să nu țină cont de anumite reguli, dar până la urmă nu pierde nimeni, așa cum v-am spus. Doiul de spade în poziție răsturnată, cineva va trebui să lase de la el aici o chestiune pe care va trebui să o treacă cu vederea din inimă, să nu pună la inimă ceva, asta este vorba. Știți cum este omul, ce pune la inimă, să nu pună la inimă ceva și să ia niște hotărâri, săgetătorul, în care să le ia pe rațiune și nu pe inimă. Inima o să fie ok la voi, rațiunea trebuie să fie hotărârea aici făcută. Emoționalul va spune este ok, dacă rațiunea spune așa, emoțional o să fiu bine. Aveți încredere în rațiunea voastră și 9 de spade. Se pare că există niște gânduri negative, niște temeri, care la un moment dat v-a fost teamă în inima voastră, dar acum inima voastră va spune, dacă rațiunea spune să elimin ceva, va trebui să ascult și să elimin acele lucruri, pentru că altfel mă stresează. Și iată cum veți lua voi încet hotărârea să acceptați anumite chestiuni în inima voastră, cu inima un pic mai largă și mentalul vostru să scape de un anumit stres aici. Vedem. Gânduri negative de care v-a fost teamă anumite chestii, vă spuneți, bă, și care treaba le accept ca să nu mai fie teamă de ele. Atunci veți vedea foarte clar ce aveți de făcut. Săgetătorul mentalul ia conducerea în viața voastră, exact acele lucruri de care v-a fost teamă, le veți privi în față. Vedem o femeie care spune pe față, fără să o mai intereseze, tot ce vine așa ca să scape de această teamă. Și mai vedem un bărbat care greșește, dar nu este ceva grav, este nevoit să facă aceste greșeli pentru ca să fie bine într-o situație. Dragii mei, nu plecați! Urmează citirea metafizică cu tarotul transparent. Dacă n-ați văzut până acum, rămâneți alături de mine. Să vedeți dacă vă place. Acum Camizea se transformă din tarotistă în mentalistă. Voi forma imagini tridimensionale pe această foaie de hârtie pe care le voi citi în dimensiuni. O să vedeți imediat și vi le voi arăta, dar până atunci vreau să aduc în atenția voastră anumite aspecte. Vă întreb lună de lună, sunteți creatorii proprii voastre realități? Și omul spune, nu, eu sunt la mâna destinului că nu eram prost să-mi creez o astfel de realitate. Cu adevărat ești creator, dar nu-ți dai seama de acest lucru. Omul caută. În ultima perioadă sunt tot felul de practici spirituale care vin și promit oamenilor că te învață să creezi realitate. Tu o creezi oricum această realitate, chiar dacă nu ai școala de creație, ai școala vieții în tine și te naști programat în astfel de, cum să spun, cu astfel de programare ca să-ți creezi singur realitatea.
dar nu îți dai seama de acest lucru și spui că ești la mâna destinului. Și în toate aceste practici noi spirituale care au apărut acum, oamenii avem cu toții acces la dimensiunea 5-a. Ce este a 5-a dimensiune? 5D sau 5D, cum se spune în engleză, este dimensiunea creației noastre, a visului nostru. Acolo, în a 5-a dimensiune, noi proiectăm un vis al nostru care ni se promite că mâine va deveni realitate dacă te folosești de anumite unelte pe care ți le oferă cei care cunosc aceste lucruri. Eu cunosc creația, vin aici la curs de perfecționare și visul tău va deveni realitate. Se fac niște promisiuni, participă la niște meditații, fă niște afirmații, a tot cunoscătorii creației acum îți spun că ei dețin secretul acestor lucruri și că dacă îi asculți mâine, visul tău devine realitate și omul ascultă, este normal să facem aceste lucruri, pentru că noi căutăm răspunsuri și căutăm să avem control asupra vieții noastre. Și omul se duce la tot felul de practici și urmează și face tot felul de ritualuri, tot felul de afirmații și vede totuși că visul său nu devine realitate așa cum îi se promite. Și se întreabă omul, unde greșesc? Nu greșești nicăieri. Probabil că în visul tău acolo tu pui anumite dorințe ale tale pe care aștepți, bineînțeles, ca să se întâmple aici pe pământ, dar nu mai ești atent la ce se întâmplă pe pământ. Și pierzi controlul acestei realități în care trăiești și rămâi blocat în această realitate iluzorie care este a 5-a dimensiune. Că este iluzorie, pentru că nu se întâmplă în tridimensional, ci se întâmplă într-un spațiu cuantic în care proiectăm aceste dorințe ale noastre. În a 5-a dimensiune poți să ai o relație de iubire cu cineva, poți să faci amor cu cineva, poți să ai bani, poți să ai orice, poți să fii, să arăți într-un anumit fel acolo, dar ce se întâmplă când cobori cu picioarele pe pământ și te uiți în jurul tău și spui, unde sunt aceste lucruri? Unde este acea iubire? Persoana pe care o am în 5D și care este sufletul meu pereche pe pământ fuge de mine. Jobul sau banii pe care i-am acolo, casele, averile, mașinile, unde sunt? Nu văd încotro să merg, să aștept să se întâmple numai, să-mi facă cineva o vrajă, spune omul. Să facă cineva o vrajă sau să-mi spună cineva ce o să mi se întâmple mâine, ca să știu. Nu este așa. Nu trebuie să-ți facă nimeni nicio vrajă. Nici nu trebuie să știi ce o să ți se întâmple mâine, pentru că ești creatorul propriei tale realități. Trebuie să înțelegi care sunt acțiunile pe care trebuie să le faci, care sunt gândurile pe care trebuie să pui aceste gânduri care hrănesc visul tău. Dacă visul meu este să am o iubire și gândul meu hrănește acest lucru, dar pe pământ văd că această iubire fuge de mine și refuz să văd semnele tridimensionale care mi-arată că poate visul meu este proiectat în jurul unei persoane care nu se supune visului, pentru că nu avem control asupra altor persoane, poate trebuie refăcut visul, poate trebuie să proiectăm acolo anumite aspecte generale, anumite aspecte codificate, dar oamenii se duc în a 5-a dimensiune și le place foarte mult ce simt acolo, pentru că simt starea de extaz în care poți avea o relație cu oricine în gândurile tale și în mintea ta și rămâi blocat acolo. Și atunci viața ta aici pe pământ devine o depresie, pentru că nu știi pe unde să o iei, pentru că nu înțelegi de ce celelalte persoane nu-ți răspund așa cum trebuie, nu poți să controlezi viața unor alte persoane. Visul tău trebuie să fie creat în jurul a ceea ce tu simți și ceea ce gândești. Și de foarte multe ori trebuie să schimbăm ce se întâmplă în 5-a dimensiune. Trebuie să adaptăm la semnele care ni se dau pe pământ, pentru ca visul nostru să poată fi realitate. Care este pasul următor pe care trebuie să-l fac pentru ca să aduc visul meu pe pământ? Și omul spune, nu știu, că tot ceea ce fac nu mi-aduce visul. Sunt blocat, ești blocat acolo, nu ești blocat aici. La 5-a dimensiune ești blocat. Aici pe pământ ești liber, dar nu știi încotro să o iei, pentru că nu mai știi să funcționezi în această dimensiune. Ai pătruns acolo, portalul e deschis pentru toată lumea, bâșbâim, nu știm ce se întâmplă cu noi și venim pe pământ și spun, nu înțeleg, asta nu este viața mea. Nu mă mai recunosc. Sunt blocat, trăiesc așa. Când o să găsesc drumul? Haide să vedem, dragii mei. Este foarte mult de spus. Eu am mai făcut și acum cu ani în urmă citiri de acest gen, dar nu a fost urmărită foarte mult, pentru că oamenii nu doresc să pună la contribuție mentalul și emoționalul și acțiunile
Omul vrea să-i se spună de gata, să-mi spună cineva ce o să mi se întâmplă mâine, să-mi treagă 3 cărți, să-mi ghicească destinul. Destinul îl creăm singuri. Hai să vedem ce ne spune mintea superioară, cea care vede tot, cea care știe tot, care ar putea să vă îndrume dacă ați avea capacitatea să o ascultați. Hai să vedem ce ne spune mintea superioară. Vă cade cartea cunoașterii. Aveți legătura mentală cu divinul, nici nu trebuie să vină cineva să vă spună. Mai văd că cineva va citi o carte, deci vă vor veni mesaje printr-o carte. Du-te și caută la o librărie undeva, deschide o carte, pentru că îți va veni un mesaj pe acolo. Sau prin ceva care citești. Dar văd o carte pentru voi și mai văd vise. Și prin visele voastre vă vor veni anumite mesaje care vă vor îndruma. Mamă, vă cade curcubeu pe cartea cunoașterii. Deci tot ceea ce se întâmplă la voi trebuie să treacă prin emoționalul vostru, prin intuiția voastră, care dacă te simți bine într-o anumită situație, du-te și fă o acțiune. Nu are importanță ce o să iasă de acolo. Dar omul spune, dar nu că vreau să știu ce să-mi iasă. Dacă mă duc și fac această acțiune, vreau să știu dacă o să-mi iasă bine, să-mi spune cineva viitorul. O iei de andoaselea. Dacă dorești să faci o acțiune, întreabă-ți inima, mă, inimă, ce să fac acum? Să fac această chestiune sau să nu o fac? Și inima spune, fă-o. Chiar dacă iese rău, fă-o. Pentru că poate ai nevoie să iasă rău ca să te convingi de anumite lucruri. Sau poate ai nevoie să iasă, nu trebuie să știi înainte ce o să iasă. Trebuie să știi că inima ta te aprobă. Dacă fac o greșeală, tot o fac cu drag pentru că inima mea dorește să fac această acțiune. Și vei avea intuiție, vei avea vise și vei citi o carte tu aici care te va învăța pe tine o chestiune anume. O să te simți tu așa, o să te inspiri pe această carte. Ce o să citești tu? Carte sau ceva, citești ceva undeva. Dar văd cum îți apar aceste mesaje și o să spui, wow, asta era. Deci imediat o să-ți dai seama. Nu trebuie să știi ce mesaj, ce carte și unde. O să-ți dai seama la momentul respectiv. Și visele tale, dacă visezi, văd pe ceva care visează o apă. Ori este o apă care bei, visezi că ți-e sete. Ați observat uneori când mergem la culcare și ne este sete că visăm că bem apă. Și bem apă mult, așa înseamnă că ți este sete. Ia du-te și bea niște apă. Dacă visezi, și visezi că ți-e, deci o să visezi că ți-e sete, fii atent. Așa văd la voi. Visezi să ai ceva apă de băut lângă tine, să fii hidratat, da? Când te scoli din somn cu aceste vise, să bei apă, te culci la loc și să vezi că o să visezi niște lucruri foarte importante. Și mai vedem, da, clar, deci somnul, visele, ți se va deschide aici, îți vor veni mesaje în visele tale foarte, foarte frumoase despre niște acțiuni pe care trebuie să le faci și vei simți în boldul, te vei trezi de dimineață și nu o să-ți aduci aminte ce ai visat, dar o să-ți aduci aminte că ți-a fost sete. Bea acea apă, da, în acea zi și te văd pe tine cum ceva anume se transmite aici în corpul tău și te vei ridica a doua zi dimineață și vei ști ce să faci. Nu o să trebuie să spună nimeni. Vedem aici, avem cartea cunoașterii, ce vă spuneam, ori citiți undeva ceva și mai vedem visul, apare aici curcubeul, care din emoțiile și acțiunile voastre din inimă, vor trece prin inima voastră și veți ști ce acțiune să faceți și vă cade patrul de spade, care ne arată în vis noaptea, iată, când dormiți, cartea cunoașterii se deschide, să bei această apă și a doua zi te vei trezi și vei face niște acțiuni care vor fi spre binele tău și îndrumările exact ca tu să poți să realizezi un vis al tău. Nu este numai visul pe care îl visezi noaptea, este că tot prin vis vă vin aceste chestiuni. Că în stare de vis, atunci se activează aceste unde teta care îți permit ție să comunici, dar omul uită ce visează. Ne trezim de dimineață și uităm. Tot singurul lucru care să-ți aduce aminte din acest vis este că ți-a fost sete în vis. Sau că bei apă în vis. Asta o să aduce aminte. Ai băut o apă de acolo, din acea lume, în visul tău, dar nu mai știi. Știți că noi călătorim cu corpul astral, călătorim în alte lumi, ne întoarcem pe pământ și avem acea senzație.
Ce ne spune inima la săgetători? Inima voastră. Există o sămânță care trebuie plantată. A mai căzut și la alte zodii sămânța. Cine plantează această sămânță? În inima ta este o dorință a ta care trebuie plantată. Ce înseamnă? Este ca și în agricultură. Plantăm o sămânță, trebuie să o hrănim, ca să crească plantele, să ne dea roadele. La fel se întâmplă și cu dorințele noastre. Cum plantăm această sămânță? Printr-o idee. În a cincea dimensiune ne ducem și punem acest vis. Îmi doresc acest lucru. Dar ce să fac acum? Să-mi zică cineva viitorul, să fac o vrajă, un ritual, să fac o meditație, să mi se întâmple abracadabra. Nu așa. Am pus această sămânță, este visul meu. Cum hrănesc această sămânță? Cu gândirea mea, cu acțiunile mele, cu sentimentele mele. Și dacă văd că nu se întâmplă, poate trebuie să schimb puțin visul, poate trebuie să mă ghidez după ceea ce se întâmplă pe pământ ca să văd direcția. Această sămânță. Să o hrănești cu emoțiile tale, îți cade în inima ta. Ce simt față de visul acesta? Simt că este posibil sau simt o mare teamă? Dacă simți teamă de un vis, este ceva neregulă. Față de această sămânță trebuie hrănită cu dragoste și vei avea o victorie. Îți cade exact a cincea dimensiune. Sămânța este deja pusă în capul tău, visul este deja creat. Trebuie să pui dragoste. Pune dragoste în ceea ce îți dorești. Nu face lucruri din ambiție. Nu face lucruri, poate, care sunt prea mult pentru tine. Dacă eu vreau mâine să ajung președintele Americii și îmi pun în această dorință, în a cincea dimensiune, că sunt președintele Americii, știu că nu voi ajunge. Poate voi ajunge, mai știți? Dacă îmi pun eu acolo dorința. Dar v-am dat doar un exemplu, da? În care trebuie să avem în vedere ce vise ne punem. Trebuie să începem cu vise care sunt realizabile ușor pentru noi, ca să facem aceste antrenamente. Puneți un vis realizabil, hrănește-l cu iubire și va fi al tău. Și cu dreptate. Iarăși, acțiunile voastre. Sunt foarte multe persoane care își pun în visul lor, vreau să fiu cu o anumită persoană și acea persoană e căsătorită, nu e liber, nu dorește să fie cu tine și tu pui în visul tău acea persoană. Și este o nedreptate, pentru că dacă persoana nu dorește să fie cu tine și tu ai visul tău că ești cu această persoană, nu poți să controlezi dorințele și sentimentele altcuiva. Deci, iată, visul tău trebuie să fie cu dreptate. Sunt acțiunile mele menite să mulțumească pe cei din jur? Este visul meu menit să mulțumească pe cei din jur? Sunt foarte mulți oameni care vin și spun, bă, am întâlnit pe cineva, e căsătorit, să-și lase nevasta, să-și lase copiii, să vină aici. Nu se poate. Acolo e o nedreptate. Trebuie visul tău să fie cu dreptate, ca de justiția lumească pe visul tău, pe capul tău și toată lumea la acțiunile tale să fie mulțumită. Și visul tău se va realiza. Trebuie să pui iubire în tot ceea ce faci, atât în tine și cu semenii tăi. Avem această sămânță. În inima ta este sămânța, iată cum cade pe capul tău, vei ști ce trebuie să faci pentru a avea victorie, dacă din inimă este această sămânță și nu din orgoliu, și vine spada justiției, este pe această sămânță, spada dreptății, face ca această sămânță să cadă, să se planteze, spada dreptății. Acțiunile tale să-i mulțumească pe cei din jur. Și oamenii fac aceste lucruri și spun, îmi doresc ceva, să fie bine toată lumea. Și te uiți pe pământ și vezi că nu e bine toată lumea. Atunci care-i treaba? Poate trebuie să schimbi ceva aici. Nuanța visului, poate. Ce ne spun ghizii spiritual pentru săgetător? Pe perioada luna iunie, mesajele ghizilor spirituali. Avem fericirea iluzorie care îi întoarce spatele în această perioadă. Trebuie să fie o fericire adevărată și nu iluzorie. Există fericirea adevărată pentru săgetător? Cu siguranță există. Deja este proiectată undeva în viitorul vostru. Ce faceți să ajungeți acolo? Ghizii spiritual vă spun că există. Dar în viața voastră sunt persoane stresate. Cu cine aveți de-a face? Ce gândire negativă au aceste persoane? Iată, ce vă spuneam, acțiunile voastre trebuie să-i mulțumească pe cei din jur. Îi mulțumesc acțiunile voastre pe cei din jur? Cine este supărat și negativ în viața voastră? Trebuie să-i alinați puțin, să-i cercetați puțin pe acești oameni cu gândire negativă.
Cercetați pe cei cu gândire negativă din viața voastră, din familia voastră sunt. Este vorba despre neamul vostru, cineva foarte, foarte stresat, îl vedem pe acest copac al vieții, iar voi care căutați fericirea și nu înțelegeți de ce acea persoană se stresează, poate trebuie să dați voi puțin din energia voastră de dragoste și să aduceți persoana care este cu energie negativă mentală, să-i aduceți în armonie. Este o persoană din familia voastră lumească. Soț, soție, părinte, frate, iată cum aici avem fericirea care este în visul vostru și vă aparține. Nu spune nimeni că nu puteți avea această fericire și avem persoana stresată pe copacul vieții, pe neamul vostru. Iată, în neamul vostru, această persoană trebuie primită aici și trebuie primită în sânul fericirii ca să scape de negativitate. În loc voi să priviți la această persoană și să spuneți, vai, ce negativă este această persoană, spuneți, nu nimic că este negativ, eu încoace, băi, negativule, că te primim noi aici cu iubire. Vino încoace lângă mine să-ți dau iubire, băi, negativule. Și în loc să te molipsești tu de la negativitatea altor persoane, să se molipsească ei de la dragostea și înțelegerea pe care tu le-o dai. Și atunci se va produce un echilibru karmic în neamul tău și vei trăi această fericire. Aceasta a fost tălmăcirea. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!